treceam frumos prin Piața Mare și hotelul ăsta îmi făcea cu ochiul. Zic, ia mă. Bineînțeles că l-am luat și așa că să vedeți ce borș de pește gătesc din căpățâna asta din ovac. Doar căpățâna din ovac. Ingrediente: 2 morcovi, uitați acolo, un pătrunjel, un păstârnac, un ardei gras galben, jumătate de ardei gras roșu, 2 cepi medii, așa, țelină, o bucată de țelină, aici 3 litri de apă. Mă pun să pregătesc această căpățână de pește și să o fac mai mic, că nu încape așa mare, nu încape noala aia. Trebuie făcut mai mic, nu? Vă place trandafirul? Și borș. L-am gustat și mi se pare cel mai bun borș. Îl găsești la Penny. Cred că e cel mai bun borș din comerț. Ăsta, Hanu Boieresc. Sincer, m-am cam chinuit cu el. I-am dat și cu satâră, i-am dat și cu cuțitul. M-am luptat vreo jumătate de oră cu el, dar l-am mai împuținat așa la mă. Am pus un praf de sare, pornesc caragazul. Un praf de sare, adică o lingură de sare. Pornesc caragazul și mă apuc să tai legumele. Am pornit caragazul. Acum începem cu rădăcinoasele. Opa! Mi-am necat, eram să mă tai. Eram să-mi bag. Făceam și o ciorbă de pește cu degete de dragoste în rădupă. Mai alunec. Așa e în bucătărie. Numai cine nu gătește nu știe câtă muncă este. Și apropo, am multe oferte de să mă angajez ca bucătar, dar nu vreau. Multe oferte am. Restaurante și în Brăila, și pe în Delta, și pe la București, și pe în alte județe, dar nu vreau. Din ce cauză? Pentru că este plătită foarte prost meseria asta de bucătar și foarte mult de muncă. Eu lucrez în altă parte, n-are importanță unde lucrez și câștig salariul minim. Salariul minim asta înseamnă 3000 de lei, depinde și cum prind, am ajuns la 3500 de lei, da, undeva baza e 3000 de lei. Ca bucătar, în Brăila pe aici, undeva la 4000 de lei. 4000, 4500, 5000, da, 5000 muncești de spargi. Eu câștig 3000 de lei, prefer să câștig 3000 de lei și nu fac mai nimica decât să-mi rup oasele în bucătărie pentru 4000 de lei. Știți vorba aia? Mai bine 10 lei la umbră decât 20 de lei la soare. Normal și normal. O să râdă lumea de mine. Cum mă, tu pescar cumperi căpățâni de pește din piață? Sincer, când și pescuiești și să-l mai și gătești, nu-ți mai arde. E obositor pescuitul. Nu-ți mai arde să-l gătești. Doar să-l gătești. A doua zi, a treia zi, gândești, mai odihnit. Așa, am băgat în oală.
am și o întrebare. Voi cum gătiți borșul de pește? Că eu am un proiect acum pe YouTube. Vreau să fac, să ascult cât mai multe păreri ca să perfecționez orice rețetă de orice rețetă de mâncare. Vreau să o perfecționez, dar să fie cât mai clasică, cât mai românească. Să nu se piardă tradiția, rețetele clasice. Asta e scopul meu și ideea. Și o să mă ocup foarte mult pe YouTube în privința asta. Nu am văzut până acum în România să facă cineva așa ceva și orice sfat e util. De exemplu, eu fac acum ciorba asta de pește și ar fi mai bine, eu așa știu să o fac, poate că este lume care o știe și altfel și le ascult părerea și într-un scurt moment o să iau acele păreri și o să o filmez și o să o fac și să rămân acolo pe YouTube. O rețetă, bun, astăzi facem borș de pește, mâine facem sau peste o săptămână facem fasole. După ce perfecționăm fasolea și o facem cât mai gustoasă și mai clasică și mai bună, facem altă rețetă de mâncare. Dau un exemplu, orez sau de asta, mâncare scăzută, tot felul, tocăniță, varză, toate rețetele. Vreau să le perfecționez. Să fie cât mai, nu cu de-astea, cu cum se numește, noutăți de-astea, clasic, să fie cât mai clasic și cât mai gustoasă și am să iau toate comentariile, o să le citesc mereu, toate comentariile și nu știu dacă ați observat, eu chiar și le aplic, le iau de bun. Ca așa învățăm. Nimeni nu s-a născut învățat. Și chiar dacă greșesc vreodată, dau un exemplu, băi, ai pus prea mult, dau un exemplu, pui prea mult ardei. Data viitoare fac cu mai puțin. Văd cum iese. Dacă îmi place gustul cu mai puțin ardei, așa o să o păstrez rețeta. Nu vi se pare o idee bună? Da. De ce cauză pe YouTube? Pentru că pe YouTube rămâne rețetele. Aici pe Facebook toată lumea o să, când vrea să gătească cineva un borș de pește și caută, sau eu, inclusiv eu, băi, cum mi-a plăcut? Mi-a plăcut așa. Și mă uit, măi, ce am pus? Am pus alea, ingredientele alea, a ieșit foarte bun. Bun. Mă uit la ce ingrediente și cum. Așa, repet. De-aia pe YouTube. Și orice sfat este util din orice privință. Dacă aveți vreodată vreo nelămurire, să mă întrebați și pot să vă ajut cu sfaturi, cu ceva, inclusiv și cu filmatul, cum să vă filmați. Vă ajut, că nu mi-e greu. Vă spun tot, de la cap la coadă, ce folosesc eu, cum folosesc, cum... Este o muncă foarte grea și să filmezi și să ai un pic de dicție și să faci omul să uite, privitorul. Dacă n-ai un pic de talent, unele greșeli eu le las intenționat ca să mai să amuzi omul, să nu devin plictisitor. Că mie nu-mi place eu să o fire mai, chiar dacă sunt calmă, mie îmi place să râd, să zâmbesc, că viața e prea cruntă, și dacă nici să râdim și nici să glumim. Uite, de exemplu, hai să vă mai spun un sfat acum. Cuțitul ăsta. Cuțitul ăsta mie nu-mi place. Da, e foarte bine, nu-mi place. De ce cauză nu-mi place? Ia uitați. Cu ăsta nu-i cuțit de viteză. Pentru că e foarte drept să lipești. Să lipești zarzavatul de el. Și rămâne lipit. Asta, din ce am citit eu pe internet și am luat niște sfaturi, cuțitul trebuie să fie bombat aici. Ca să nu se mai lipească în părți. Trebuie să fie bombat aici. Și nu se mai lipește. Am să-mi cumpăr un cuțit. O să mă costi
ceva bani mulți, dar îl am pe viață, cum să zice. Și o să vi-l arăt ce cuțit am ales. E de un cuțit japonez. Am pus ochii pe el de la un băiat care aduce din Timișoara, l-am cunoscut pe internet. Și o să achiziționez un cuțit de la el. Chiar a vorbit într-un videoclip de-a lui chiar exact problema care o întâmpinăm noi bucătari. Adică toți care gătim. Vezi? Cum să lipești. Și te încurcă. Când s-a lipit, îți dă cuțitul, îți aruncă cuțitul invers, înspre degete. Trebuie să fii foarte atent cu cuțitele astea. El e drept, fiind drept să lipești. El trebuie să fie bombat aici. Și mai sunt niște chestii. Cu cât e mai subțiri cuțitul, cu atâta tai mai repede. Cuțitul, alt sfat. Cuțitul, cu cât e mai ascuțit și mai profesional, cu atâta nu te tai, te ferești. Cu cuțitul, cu cât este mai tocit și mai bădăran, atunci ai șanse de a te tăia grav. Din ce cauză? Hai că vă spun acum. Și e adevărată chestia asta. Când te chinui să tai, el netăind, tu apeși cu o forță foarte mare și te și obosești la mână, te doare mâna. Știi? Ei, el dacă tai bine, tare, nu e făcut așa. Știi? Dacă taie bine, dar dacă nu taie bine, te chinui așa. Un sfat foarte util. Și cuțitul, mânerul cuțitului, trebuie, de exemplu, sunt multe cuțite care sunt foarte scumpe, dar sunt greșite din start. Dai cu bunghiurile, dai în blat. Știi? Uite, asta este înăltuț, nu dau un blat, știi? Dar sunt niște cuțite care mânierul e prea mică lama și dai nici prea înaltă, nu-i din lama. Te obosești, n-ai control asupra lamei, știi? Lama trebuie să fie undeva la 5 cm, 6 cm și cât mai subțire. Când ai început să tai. Cu asta nu se poate tăia. Oricum, o să vedeți despre ce e vorba. Am pus tot zarzavatul la fiert. Îl las să fiarbă bine. Am mai pus undeva la 4 linguri de zarzavat de casă, cu roșii în el, așa. Borșul fierbe. Poți să pui și, chiar dacă nu e fiert, nu are nicio treabă decât că împiedică fierberea, adică să oprește din fiert și până îi adaug borșul. Am tocat niște codițe de leuștean proaspăt, le pun și pe ele. O crenguță de cimbru, îl las să fierb și înainte de a pune pește, scot cimbrul ăla, că pe urmă amărăște. Las să fierb undeva la încă 10 minute, zarzavatul a fiert undeva la 20 de minute, acum mai fierbe 10 minute, borș și pe urmă pun peștele. Au trecut și cele 10 minute, i-am scos bucata asta de cimbru, acum îi adaug bucățile de pește. O să dau focul mai tare. Apropo, i-am mai adăugat și niște piper. Las să fiarbă până când se albește carnea și plutește peștele. Atunci e fiert. El fierbe foarte repede. La urmă o să-i mai adaug undeva la 3 linguri de oțet peste, după ce a fiert peștele, și un pic de ulei o să pun. Oțetul o să-l pun pentru că întărește peștele și nu o să mai sfărâme. De asta pun oțet. Vedeți cum plutește peștele? Fraților, eu la urmă închin mâncarea, că nimic nu este fără Dumnezeu, și vă arăt acum cum arată în farfurie. I-am pus un pic de ulei, opresc focul să am poftă. Uitați, fraților, în ce castron mănânc eu.
când e vorba de borș de pește, castron de ăsta de 2 litri, are un gust inexplicabil, foarte bun, foarte iute, cu franzelă proaspătă crocantă și iertați-mă dacă v-am făcut poftă. Vă pup!